Salutare, prieteni! Ok. Bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft Solo Survival. Bun, am făcut off-camera o grămadă, grămada de chestii. Grămada asta de chestii, păi am luat, pentru că aproape toate astea erau pline, bine, toate în afară de astea pe care le-am pus acum erau făcute full, așa că le-am luat, am făcut aici, stați, am făcut aici, uitați, sugar canes, wheat și tot ce ne trebuie. Și am fost la minat, am aici iron, uitați. Și ca să nu ziceți că le-am luat din game mode sau ceva de genul, am filmat tot. Nu mi-a fost greu, am filmat tot și da. Acum. Vreau să fac astăzi și acum o fermă automată de găini. Pentru o fermă automată de găini ne trebuie. Am un screenshot pe telefon și mă uit. Deci, 32 de astea, stați mai întâi, le punem aici. Ok, perfect. 32 de astea, 8 slaburi. Ok, ia. Așa se fac slaburile. Ok, 6, hai să mai facem. Ok, 18, hai să punem așa, 8 slaburi, un trapdoor. Haideți să facem un trapdoor. Ok. Ok, avem un trapdoor, un caudlon de ăla nu contează pentru că nu știu cum se face. Uite, un geam, un covor, haideți să luăm lână, 3 parcă era, aba nu, 2, pac, le luăm și le punem aici, pac. Ok, un covor. Unde e covorul? Ok, un covor. O găleată de lavă pe care am luat-o după ce am fost la minat. Stați. Ok, punem geam aici. O găleată de lavă. 2 railuri pe care o să mă uit eu cum se fac, 2 minecart-uri și câteva chestii de redstone, un pistol, un piston și 3 redstone care sunt pe aici. Bun, ne trebuie redstone torches, 2, 1, 2, stai, pac, 2 redstone torches, 6 deci, o să pun pauză la filmare până când fac eu tot ce ne trebuie. Tot ce ne trebuie, uitați, avem aici tot ce ne trebuie, am consumat un stack de fier, dar nu contează, avem tot ce ne trebuie, în afară de un redstone chestie, stați să vă zic mai exact, în afară de un redstone comparator, care ne trebuie stai, ce vreau să zic, pentru care ne trebuie niște quartz. Deci, după când am fost la minat, am luat obsidian pentru a face portal spre Nether. Și acum, haideți să punem așa, fierul punem la loc. Bun, și acum luăm obsidianul și facem nether portalul. Ne trebuie și un flint and steel. Ok, flint. Ok, flint and steel. Pac. Ok, hai să facem portalul. Unde să-l facem?
Termentis dormind. Unde să-l facem? I don't know. Ia. Da, stați liniștiți, găsim noi un loc. Ok, luăm torța asta de aici. Punem aici. Și îl facem aici, stați. Nu. Ok, nu aici. Unde să-l facem? Chiar nu știu. Haideți să-l facem afară. Cred. Da, afară cred că e mai bine. Sau ba nu, aici e bine. Știu, aici la intrare îl vom face. Pac, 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 pac. Ok, și mai trebuie să rupem și stratul ăsta. Ok, luăm o frunză de oak și o frunză de birch. Ok, le punem la loc, ia. Frunză de birch, oak, birch. Și acum, pac, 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 pac. Ok, și astea două, pac, pac. Bun. Aici afară ar mai merge. Lasă-le că poate mai trebuie la altceva. Uite, le punem aici. Flint and steel, portalul, avem mâncare. Pac. Pac. Perfect. Ok. Suntem măcar full iron. Cred că avem full iron la noi. Ok, dauna din terrain. Luăm quartz și pe urmă ne întoarcem. Chiar nu vreau să stăm mult. Ok. Ok, unde suntem? În Nether, oameni buni. Suntem în Nether. Avem un pic de lag până se generează Nether-ul. Ia. Ne dăm un pic mai așa. E un pic de lag, n-avem ce face, dar trebuie să răbdăm. O să venim mai încolo să luăm. Momentan vreau să luăm quartz. Luăm quartz. Și se face și XP super repede din quartz. Da, da, da. Luăm acum cât quartz putem. Sau, nu, luăm doar minereul ăsta, pentru că nu ne trebuie decât un singur quartz. Ok, pac, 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 avem deja 24 XP, o să ne încercăm sabia de diamond cu level 30, când ne facem level 30, ok, ok, am luat destul quartz, acum să mergem înapoi acasă. Ok, perfecto mundo. Acum, iar, stați un pic, să ne uităm cum se face redstone, comparatorul ăla. Ok, cu 3 torțe, 3 stone pe care le avem aici, deci 3 stone, nu, 3 stone, 3 torțe și o de asta și avem redstone comparator pe care îl punem aici, minereuri, quarțul aici, blocuri aici. Ok, aici avem partea a doua de blocuri. Ok, perfect.
să ne eliberăm inventarul. Stați. Pac. Ok, și le luăm de aici. Ok, perfect. Nu. Am o idee. Pac, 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 pac și le avem pe rând. Ia. Să ne uităm și în poză cum le aveam pe rând. Ok, pac, Cloudron, geam, covor lavă. Ok, aveam pe partea asta două railuri și două chestii. De astea am făcut din greșeală și un de ăsta, da, nu contează. Două de astea, apoi piston, comparator, dispenser, 6 de astea, două torțe, 3 redstone și pistonul. Ok, stacul ăsta de tare mă enervează rău. Ok, avem bețe, lăsăm lemnul și luăm un stack de tort ca să avem. Ok, perfecto mundo. Unde să facem ferma de găini? Undeva aproape de casă. Haideți să o facem pe plane-ul nostru, adică lângă plane. Și în fine, vedem noi cum înconjurăm ceva ce îi facem. Ok, o facem aici. Perfect, să ne uităm la acel videoclip și sper să nu-mi iau copyright. Dar nu cred că o să se audă sunetul. Nu se aude. Ok. Perfect. Ok. Bun. Ne liberăm inventarul. Ok. Pac. Ok, lăsăm cărnița. Ok, mai întâi luăm. Dar nu ne-ați că ne trebuie și un chest. Ok. Ce, mă? Da, se pare că ne trebuie și un chest. Firar, fuck it. Damn. Ce-mi place când zic așa, damn, știți? Sună badass, rău de șmecher de tot. Ok, urcăm. Luăm un chest. 8. Ok. Pac. Și ne ducem înapoi, damn. Ok, abia aștept să facem asta cu căini. Bine, ne trebuie ouă, da. Asta e partea a doua. O să luăm și noi. O să luăm ouă, ne ducem. Cred că și deja avem o grămadă de ouă. Și cred că din două putem face. În fine. Punem un chest. Un hopper. Două cable. Bine, el folosește stone bricks. Dar nu contează. Ok, pac. Ok. Pac, perfect. Avem aici dispenserul. Stați un pic. Dispenserul, cred că contează în ce parte. Partea asta stone. Ok, aici stone. Rail. Nu așa. Nu. Pac.
Nu. Doamne. Băi, cum o pui dreapta? E așa, cred? Nu. De ce se pune așa? Nu înțeleg, vreau și eu să știu. Ok, nu e bine. De ce? De ce? De ce, mă? De ce? De ce? De ce? Ok, pac. Nu. Pac. Da, e clar. Railul mă urăște. Ok, să vedem mai exact cum face asta. Dacă vreți să vedeți videoclipul, o să-i las un link în descriere. Hai să dormim ca să fie bine. O să-i las un link în descriere videoclipului. Ok. Și acum, nu. Nu fac. Deci mă urăște. Mă urăște. Trebuie să caut pe net how to put rail. Perfect. Ok. Cred că știu cum fac, să zicem așa. Pe asta o luăm și avem, oameni buni, ce avem. Nu contează ce avem, contează că avem. Ok. Ok, este perfect. Punem aici un ăsta. Ce se întâmplă? Ce? Ok, pac, am făcut asta. Ok, am pus rail. Am pus minecart with hopper. Nu, pe care l-am împins din greșeală. Du-te înapoi. Înapoi. Ok. Fac. Pac. Minecart with hopper. Ok. Ce prost sunt. Aoleu, ce mă enervează Minecart with hopper. Ok, aici punem o piatră. Ok. Pac. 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 Ok, avem rail acolo. Să luăm un stack de cablu. Ok, să mai facem un rail. Mă duc până acasă ca să mai luăm un rail. Pentru că trebuie să-l controlăm pe ăsta. Și ca să-l controlăm noi trebuie un rail. Trebuie să facem ferma asta mai aproape de casă. Da. Asta e acum. Am făcut 16 rail pentru că, bine, așa ne dă. Nu putem să fac mai puțin.
Ok, unde sunt raid? Aici trebuie să fie. What the fuck? Ok, hai să facem măcar. Nu, hai, lasă. Raid. Raid boss, unde e raid? Mai facem un nou, că n-avem ce să-i facem. 6. Ok, avem 16 raid. Ah, ce bine, nu se putea altfel. Ok, mergem. Sper să nu țină prea mult episodul ăsta, numai că vreau să fac chestia asta într-un episod și să vedem dacă merge sau vedem cât de mult ia. Ok, filmăm de 17 minute. Mai stăm puțin de tot. Mai răbdați un pic. Sau, ba nu, haideți, ne regăsim în episoadele viitoare dacă vreți să vedeți ce se mai întâmplă. Pa!